Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Cristina Zurba. Este o aplicație nouă, o găsești disponibilă pe Android. Și de asemenea, dacă dorești și tu astfel de obiecte, da, cu zodia ta sau știu eu, cu zodia partenerului, cu zodia ascendentului, găsești pe celălalt canal de YouTube, acolo unde sunt citiri pe zodii, ai link în primul comentariu. Acolo cumva găsești produsele astea exact sub videoclip. Da? Dacă vrei, te aștept cu drag acolo. Hai să vedem numărul 1. Ce trebuie să știți? Bun, a început citirea. Cineva se grăbește. Cineva se grăbește. Pentru tine o surpriză văd aici de la un bărbat matur, de la un bărbat asumat, cineva care știe foarte bine ce vrea. De asemenea, văd aici o bucurie pentru tine. Poate să fie ceva legat de o persoană care se grăbește foarte mult, dar ceva legat și de o persoană care riscă foarte mult. Pentru tine, o invitație. Uite, cineva te invită undeva. Primești o veste, primești un e-mail, un apel telefonic, cineva vrea să reia legătura cu tine. Poate să însemne și asta. Hai să vedem. Ce invitație? Are legătură cu o persoană care suferă din dragoste sau cineva care te iubește sincer. Poate avea legătură și cu o persoană față de care tu ai niște sentimente sincere, dar văd aici că ești puțin supărat sau supărată. Pentru casa ta, cunoștințe noi, deci persoane noi care îți vin în vizită sau poate să însemne și un moment în care reiei legătura cu o anumită persoană. Afli vești noi, vești frumoase. Poate are legătură cu niște piedici pe care cineva le are din casa ta, din familia ta sau cineva care are niște probleme. Uite, văd o companie plăcută, deci cineva care îți vine în vizită sau poate mergi tu undeva. Este o persoană cu care tu te înțelegi foarte, foarte bine. Da? Însă văd și o persoană puțin geloasă pe faptul că tu ești lăudat, ești onorat, pe faptul că tu ești bine susținut. În curând, o veste despre un final. Uite, aici primești o veste legată de un sfârșit, legată de o eliberare. Cineva vrea să pună punct la o situație. Lacrimi, da? Cineva care e înlăcrimat, cineva care e supărat undeva la drum de tine. Și e ceva legat de o veste bună. E ca și cum cineva îți dă o veste bună privind un final pentru care este supărat sau înlăcrimat. Poate afli de o despărțire. Poate afli de faptul că cineva a trecut printr-un moment dureros sau urmează să treacă, pentru că eu văd că e cu bucurie pentru tine. E ca și cum cineva te dorește, cineva vrea să te cunoască, cineva vrea să comunice. În viitor avem o persoană vicleană. În viitor aici trebuie să fii atent la o persoană care nu este foarte sinceră. Este o persoană inteligentă, sigură pe ea, dar este o persoană care știe foarte bine ceea ce își dorește și are anumite planuri, are anumite abilități. Da? E cineva care nu vrea să piardă un anumit lucru. Sau mai poate să fie vorba despre o persoană care este ceva mai certăreață în viitor. Are legătură cu o întâlnire.
în viitor. Deci te întâlnești cu cineva. A sărit o carte. Da, am nimerit o bluză cu o mărime mai mare, din greșeală, da, n-am văzut că, nu știu, era și XS, mi-am luat yes. Da, e lejeră, să știți, materialul e foarte bun. În viitor, ia uite, ceva legat de un bărbat mai tânăr sau o persoană care, știu eu, este la început de drum, o persoană care nu are experiență foarte multă. Sau poate în viitor aici văd o pagubă, o ceartă în legătură cu o persoană care te și dorește în același timp, dar e și în stare să te provoace. Ce nu știi tu? Să nu disperi. Deci tu nu știi aici că cineva încă mai are o speranță în legătură cu tine, în legătură cu o situație. Cineva mai are o speranță în legătură cu situația în care te afli. Sau cineva speră la tine. Ia să vedem noi despre ce e vorba. O bucurie mare, deci tu nu știi că cineva se va bucura foarte, foarte mult aici de prezența ta, de mesajul tău. Este cineva care își dorește ceva stabil cu tine. Poate cineva care a mai fost într-o relație și care a avut parte de un conflict. O casă străină. Deci tu nu știi aici de faptul că cineva are o bucurie foarte mare, cineva care se află poate într-o casă în care tu nu ai fost sau poate este vorba despre o speranță mare pe care cineva o are în legătură cu o familie. Pe neașteptate, o petrecere, o amiciție. Deci pe neașteptate te întâlnești cu o persoană dragă ție, stai de vorbă, petreci, te bucuri de viață. Poate ești invitat la o petrecere sau la o zi de naștere. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Pe neașteptate la o petrecere într-o zi plăcută, cineva e gelos sau geloasă. Da? Poate partenerul tău, poate tu, poate o prietenă. Aici e o persoană puțin geloasă, puțin invidioasă, aș putea să zic. Ce o să te mire? Faptul că te vorbește cineva de bine. Deci aici tu o să rămâi foarte surprins de faptul că cineva te vorbește de bine. Cineva vrea să comunice cu tine, cineva vrea să te cunoască mai bine. Și o să te mire faptul că tu primești o veste onorabilă, o veste extraordinar de bună. Musafiri văd aici. O să te mire faptul că cineva îți vine în vizită și e cineva care te dorește sau cineva care se simte atras de tine. Poate mergi tu undeva și acolo poți să cunoști o nouă persoană. Da? E ceva legat de o sumă mare de bani sau de ceva foarte important. Hai să vedem în viitor ce cu persoana asta vicleană și cu bărbatul ăsta. A ieșit o carte de final. Ia uite, moartea și cu regina de bâte. O legătură cu o zodie de foc, Leu, berbec, săgetător, dar și o legătură cu zodia Scorpion. Aici poate să însemne și un moment în care cineva renunță la un stil de a aborda viața neserios. Da? Poate este vorba despre o persoană care are nevoie de atenție în permanență. Da? Sau este vorba despre o persoană care a pierdut ceva. Hai să vedem ce nu știi tu aici. Tu nu știi că cineva e foarte curios sau foarte curioasă în legătură cu tine, vrea să afle mai multe lucruri despre sufletul tău, despre tine, pe neașteptate. Ia uite, pe neașteptate e un fel de reacție ciudată a unei persoane, da? Cineva care sună deodată, cineva care spune o vorbă poate puțin dureroasă. Și ce o să te mire? Ia uite, o să te mire faptul că tu aici poți să cunoști o nouă persoană sau vei rămâne surprins de o hotărâre pe care cineva o ia în legătură cu tine. Este o hotărâre care ține și de dragoste sau o hotărâre care ține de o atracție mare. Hai să vedem îngerii romantici ce zic în situația asta. Steaguri roșii, da? Ia uite. Îngerii zic așa că trebuie să fii atent la acele steaguri roșii. Trebuie să fii atent la acele blocaje, la acele lucruri care nu funcționează și
să le lași în pace, pentru că, uite, mai ai un mesaj care spune eliberează-te. A venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Da? Deci se deschide o perioadă foarte bună pentru tine în care te eliberezi dintr-un blocaj, dintr-o închisoare, din ceva toxic. Să vedem oracolul ce zice. Ia uite, oracolul vorbește despre o luptă de supraviețuire, o luptă de putere, dar și o ieșire din toată situația asta. Poate este o luptă legată de casa ta, de familia ta. Pentru alții poate este o luptă legată de o casă sau de a-ți forma o familie, dar vezi tu, din lupta asta tu ai ușă, poți să ieși, da? Poți să ieși din situația asta. E ceva magic aici, e ceva făcut parcă. Ca prin magie cineva vrea pace sau dă la pace. Și are legătură cu o distanță, cu o călătorie. Un drum, o surpriză pe care o ai, uite, printr-o veste pe care cineva ți-o dă. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Vă mulțumesc că distribuiți videoclipul, vă mulțumesc că îmi dați like, mă ajută foarte mult. De asemenea, mulțumesc mult pentru comentarii. Vă iubesc, vă îmbrățișez și nu uitați că dacă doriți ghidări din partea tarotului, dacă vreți să știți care este citatul motivațional atunci când aveți nevoie, dacă vreți să știți ora norocoasă, culoarea sau numărul norocos, aveți acolo și o astfel de citire, da, citire de viitor, aveți și o citire personalizată și de asemenea aveți disponibile 14 limbi. Găsiți cu drag aplicația pe Android, este gratuită, puteți să intrați și fără cont. Iar numele aplicației este simplu, Cristina Zurba. Deci e simplu, nimic complicat. Vă aștept cu drag acolo, e gratuită pentru toată lumea. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem așadar mesaje din partea tarotului pentru numărul 2. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Cristina Zurba. Este o aplicație nouă. Este tradusă în 14 limbi și mă vedeți acolo vorbind în 14 limbi. Deci, dacă vreți, vă aștept cu drag acolo. Și, de asemenea, dacă vreți și voi astfel de articole, da, tricouri, bluze, da, cu semnul vostru zodiacal sau cu semnul partenerului, vă aștept cu drag pe celălalt canal de YouTube, acolo unde discutăm despre zodii. Avem și filmări zilnice pe zodii. Da, acolo puteți să achiziționați sub fiecare videoclip, nu știu, e magazinul sau sunt produse din magazin. O să urmeze și o colecție nouă, asta a rămas cea de Crăciun, dar abia acum mi-au venit pachetele. Da? Hai să vedem, dragii mei, numărul 2. Deja a ieșit o carte și anume că cineva dorește să te revadă. Eu zic că e o persoană puțin geloasă, că era și gelozia pe aici. Sau este o persoană pe care tu ești puțin gelos sau geloasă. Văd aici o surpriză pe care o ai privind o veste care apare de la o persoană vicleană sau este o persoană inteligentă, este o persoană foarte sigură pe ea. Da? Cineva dorește să te revadă pentru tine. Poate este un prieten, persoana iubită, cineva din familia ta. E o persoană care vrea acolo să te revadă. Hai să vedem despre ce e vorba. Uite, o veste bună pe care cineva vrea să ți-o aducă sau poate discutăm despre o situație în care lucrurile încep să apară altfel. Este o veste bună în legătură cu niște piedici, în legătură cu un blocaj. Da? Și avem o companie plăcută. Cineva care se simte bine în compania ta și este o persoană care are un blocaj aici.
Pentru casa ta avem ești lăudat, onorat. Se pare că membrii familiei urmează să se comporte frumos cu tine sau în general te laudă, sunt bucuroși de tine. De asemenea, văd o responsabilitate care poate să apară în casa și în familia ta. O să vedem în continuare. O casă străină, deci aici poate să fie un moment în care cineva te vorbește de bine, este o persoană care se află în altă casă sau, uite, e o persoană mai tânără, cineva care vrea să te invite undeva sau este o persoană cu un aspect fizic mai tânăr sau este mai imatură această persoană. O veste despre un final și o boală, deci cineva care are niște probleme aici, fie de sănătate, fie de altă natură. În curând, un bărbat în vârstă. Cineva care îți dă o veste sau afli o veste despre bărbatul ăsta. Poate o știre sau poate e cineva din familia ta. O ceartă, ia uite, în curând o ceartă cu bărbatul ăsta sau o discuție în contradictoriu, da? Care are legătură cu niște lacrimi, da? Cineva e supărat, poate e un bărbat puțin supărat. Cineva care îți povestește despre o ceartă, despre ceva anume. În viitor avem un noroc pentru tine, deci o veste bună care apare. Simt că are legătură și cu un nou început. Și avem intrigi între femei. O invitație mai am aici. O invitație, intrigi între femei. Ești invitat undeva anume, nu știu, să te întâlnești cu niște prietene, da? Sau este un noroc pe care îl ai în legătură cu o situație tensionată, dar pentru tine, uite, e de bine. Și poate e ceva legat de un proces, poate e ceva legat de o hotărâre, de o sumă de bani. Ce nu știi tu? Realizarea dorințelor. Deci tu nu știi aici că dorințele tale devin realitate mai repede decât îți imaginezi. Hai să vedem exact despre ce este vorba. Are legătură cu o persoană geloasă care îți face o surpriză sau este o situație în privința căreia tu erai gelos, geloasă și aici uite că ai parte de o surpriză, de o bucurie. Pe neașteptate, o întâlnire pe care tu o vei avea. Hai să vedem despre ce e vorba. O întâlnire în care, nu știu, e un conflict legat de dragoste. Două persoane care se iubesc, sunt sincere, sunt liniștite și văd două persoane care se ceartă, țipă, nu știu. Pe neașteptate. Ce o să te mire? Noutăți plăcute. Deci tu aici vei rămâne surprins sau surprinsă de niște vești bune care apar. Sunt niște vești bune care țin de viața ta. Noutăți plăcute legate de o sumă de bani, o bucurie de departe, poate este un proiect important pentru tine sau sunt niște bani care apar din străinătate. O veste bună în legătură cu un loc de muncă, cu o companie străină, cu o persoană nouă pe care o poți cunoaște. E ceva ce te va bucura. Hai să vedem ce nu știi tu aici. Steaua, deci poate e ceva legat de zodia vărsător sau poate e ceva legat de niște bani sau un cadou pe care cineva ți-l oferă, cineva îți pregătește să-ți dea niște bani. E o persoană care e supărată, cumva nu-i convine că trebuie să-ți dea banii ăștia sau nu-i convine că trebuie să-ți dea atenția asta. Da? Trei de monede.
Are legătură cu munca sau are legătură cu un triunghi amoros, cu cineva care trebuie să se împartă aici între mai multe direcții. Și văd o mână de ajutor pe care o primești. Să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate, văd aici pe cineva care va fi curios în legătură cu tine. Cineva va fi curios să afle ceva. Și văd o veste bună sau o invitație. Și hai să vedem ce o să te mire și cu situația asta. Are legătură cu o veste foarte bună, deci tu aici vei rămâne surprins de o veste care pur și simplu îți va da energie. Este o veste bună legată de o persoană cu uniformă sau o veste bună legată de o instituție publică, dar poate să fie și o veste bună legată și de o persoană dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este o veste bună care poate avea legătură și cu o persoană care lucrează cu actele sau o persoană care se bazează mult pe partea rațională. Hai să vedem îngerii romantici ce zic pentru numărul 2. Uite, e primul mesaj, e la fel ca la numărul 1, adică să fii atent la steagurile roșii, să fii atent la acele semne pe care Universul ți le oferă, da? Și tu nu ești atent. Da? E ceva legat de o separare, de un sfârșit. Finanțe și carieră, banii sunt un factor care influențează dragostea ta chiar acum. Deci aici e intens ce se întâmplă. Poate afli de o separare, afli de niște probleme pe care cineva le are. Și ți se zice așa, încredere, situația asta necesită încredere. Da? De asemenea, este timpul să te deconectezi de lume, așa ți se mai spune. Poate e cazul să stai puțin tu cu tine și să-ți recapeți încrederea, să-ți recapeți energia. Hai să vedem, sau mai văd aici un cuplu care, nu știu, e ca și cum are o discuție legată de niște probleme, fie financiare, fie probleme legate de încrederea reciprocă și chiar de o separare. Hai să vedem oracolul ce zice, numărul 2. Au ieșit două cărți. Prima este Leul. Avem un succes, o putere pentru tine foarte mare, afirmare. Da? Și avem un proiect nou sau însănătoșire, sănătate. Deci vești foarte, foarte bune pentru voi. Avem angajament, soție sau poate să însemne și o responsabilitate și avem abundență și noroc. E ca și cum tu ai o protecție. Ai o protecție aparte. E un prieten aici care ți este alături. Da? Care ți este alături. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și nu uitați că dacă doriți o astfel de citire, găsiți oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba. Aplicația o găsiți momentan disponibilă doar pe Android și de asemenea tot acolo aveți foarte multe funcții noi. Vă aștept cu drag și, repet, dacă doriți astfel de articole cu semnul vostru zodiacal, nu știu dacă se vede bine, dar pentru că am nimerit o mărime mai mare, n-am fost atentă și... Dar e foarte fain materialul, să știți.
Cam așa arată. Acesta este colecția de Crăciun. Cu siguranță o să apară și o serie nouă, dar dacă vreți puteți să luați, că nu o să mai apară altele Crăciunul viitor, tot astea rămân. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.